Am montat ATV-ul, băieți, și acum vreau să merg cu el pe teren să ne mai bucurăm o leacă și noi de el, pentru că de când l-am făcut am mers foarte puțin cu el. Cred că de mai multe ori am fost cu cartul decât cu ăsta. Din păcate, proiectul cartul s-a finalizat, s-a dus, nu mai ne gândim la el, pentru că o să urmeze alte proiecte. Scrieți-mi acolo în comentarii dacă vreți să fac altceva din motorul ăsta de 10 cai puterii. Dar până atunci am luat roțile toate de pe cart, le-am pus pe ATV-ul, iar ATV-ul este gata de drum. Uitați-și voi cum pornește. Imediat mergem cu el pe un drum forestier, îi dăm acolo niște drifturi, un pic de viteză așa în limita stabilității, dar până atunci vreau acolo tu să dai un like, să dai un subscribe și să începem din nou să susținem canalul prin puncte de swipe dacă aveți această funcție, bineînțeles, pentru că de acum zic eu să urmezi vloguri mai desi. Am eliberat un pic și eu cu treaba, cu activități, am avut stres pe cap, niște treburi, mai am deja acolo, știți și voi, proiectul garajul, că se lucrează la el și abia aștept să termine, pentru că credeți-mă că e un stres și e cheltuială foarte mare, dar până atunci nu mai destindem o leacă cu un vlog cu ATV-ul. Dacă sunteți noi pe canal și nu știți detalii despre ATV-ul ăsta, vreau să vă zic că aveți pe YouTube toate clipurile cum l-am făcut de la cadru până la motor. Este un ATV bătrân, mai exact vorbind despre un cadru Dinley Quadzilla de 450, fabricație 2002, care are cât de cât niște dotări considerabile. Dotări, nu sunt dotări, sunt bunătățiri. Are flanș și distanțiere pe spate, pe față, amortizoare reglabile atât pe față cât și pe spate și niște jante foarte ușoare de aliaj sau aluminiu ITP, care sunt foarte, foarte ok pentru quadul ăsta. În principiu ATV-ul este ok. Iar ca motor avem un Suzuki GS500 de 50 de cai, aproximativ 50 de cai, 48 mai exact, fabricație 1991, care credeți-mă că merge destul de bine deocamdată, nu da simptome că ar vrea să cedeze. Haideți să punem benzină în el și să mergem pe teren, acolo unde putem vorbi mai multe. Păi, curge pe jos și are cât de când pun în el, nici nu se vede în rezervor. Gata, băieți, am plecat la vânătoare, cum s-ar zice. Vreau acolo, vă mai spun o dată un like, poate facem 1000 de like-uri la vlogul ăsta, pentru că știu că vă place bătrânul ăsta ATV-ul. M-ați nebunit, sper să nu fi făcut pană cu bubui ceva acum. Am prostit-o, bun. Stai că nu încap cu spatele. Gata, frate, am ieșit la stradă. Tot ce vreau este să se calibreze GPS-ul de pe cameră, ca să vedem și noi în timp real viteza pe care o scoatem cu el. Am mai avut situații în care nu se calibra GPS-ul. Se pare mi s-ar trebui un pic unghiurile făcute. Cam da, asta e un pic cam în interior. Lăsăm așa. Am umblat pe acolo pe la cartul ăla, am avut tot sistemul de direcție pus pe el și de asta cred că am mai umblat un pic cu niște modificări. Facem o frână acum puternică. Avem frână față, spate. Din păcate ventilator nu mai avem, pentru că am scos firile când am pornit ieri, începuse să ardă cablul ăsta. S-a înfierbântat instalația asta. Ia să nu mai merge ventilatorul, cum a stat aici în ploaie una alta. Luați foc, așa că n-am... Opa, daci acolo, mâncați-aș gura ta, vai, era să fac infarct, frate, dacă mi-e trebuie în motor, nu mă mai sui pe el, frate. Vai de pana mea. Nu? Vai, pe motor, îi las că te frici tu acum, tătico. Unde te duci? Aici jos, deocamdată îl văd acolo. Bun, îl lăsăm aici. Vai, da, și unde e bun. E acolo? E acolo. Cum fac? Vai. Vai, sper să nu mai fi vreo unul să sui pe mine. Eu la paianjen sunt mort. Toate ca toate, șerpi, una alta, și-o pârli. N-am, nu mi-e frică. Dacă îmi văd ligioane de astea,
Gata, frate, sper să nu mai fie. Hai. Sperăm să-i dăm tare, acum sare tăi de pe el. Cum ziceam, am luat să foc acum. Acum sunt pe mine numai pe angin, frate. 1, 2, oricum să o încălzi rapid motorul pentru că e și cald. Cum am zis, vreau să ajung pe un drum forestier. Vai, dar mă duci în stânga, în dreapta, direcția asta. Așa, ușor, la relantiu acum. Și dăm o talpă. Mă, dacă îmi pun frână, nu e ok, frate, deloc cum merge. Te sunt un pic la direcție, am jocuri. De când am pus asta pe cart, am jocuri, frate, la direcție, la... Nu-l mai țin, frate, bine, duci în stânga, în dreapta, uite-le o leacă cum face. Da, un vlog noi scoatem cu el. Doar asta e 2, frate. Opa. Ce cioată era acolo. Bă, dar ce... Nu mai fac o verificare, frate. Sunt așa că doar umblă pe mine tot fel de chestii. Bar n-am ce senzația asta nasoală. Mi-a intrat pe aia mamini, nu o zic că nu. Când am văzut ăla acolo, gata, mi-a stat inima din loc. Nu știu dacă voi aveți treaba asta, dar eu, gata, până acolo mi s-a dus, fac pe mine, sincer. Ba, dar dacă vedeam pe mine, nici nu mai dădeam cu ATV-ul azi. Hai să dăm. Are regulă. La gălăgia asta pe care o scoate. El dă o leacă mai tare așa, să-i dăm și noi frumos, 3 frumos. Oh, vai mamai, bă, dacă cu ăsta faci voblaj, frate, ați văzut? Era să mă duc în dreapta, frate. No, nu știu, periculos, frate, să-mi bag picioarele. Cât e de important să ai bune bucșile, ce influențabile sunt, frate, bucșile astea la mașină, la ATV. Nu vinea să cred până acum cam ce influență are. Pentru că nu ești sigur pe el, nu îl controlezi bine și te fură. Când te-au furat, te-ai dus cu ATV-ul ăsta de 300 de kg. Patinează sub mine, frate. Cred că pe un drum forestier aș merge mai bine. Aici sunt denivelări foarte mari și cu copaci așa prea aproape. Dar fii atent, putea așa ceva? N-ai cum așa ceva. Ce înseamnă să ai un pic de putere la TV-ul cât treci? O, pe ce era ok. Să-l dăm cu spatele. Și ce mai faceți? Vacanța cum a fost? Cum ați petrecut? Ați fost la mare? Ce treburi mai aveți făcut? Băieții, când te bagi în gaz. Mi-e frică un pic cu răcirea asta pe aer la TV-ul. Ventilatorul ăla măcar mai sufla o leacă. Ce să sufli, frate, când sunt 40 grade afară și motorul sunt 5 la... Ce să mai facă suflatul ăla? Nu face nica. Dar sper eu să n-ai pe treabă, frate. Totuși pe motocicletă nu tot același regim avea. Bine, într-adevăr, acum e un pic mai turat. Viteză mai mică.
Mamă, era să mă răstun cu el, frate. Și eu nebun. Merge, nu țapă, nu așa. Asta e a treia. Oh. Bă, dar ce pleacă în drift, frate, sunt și nebun, eh? Gata, frate, suntem pe un drum forestier, nu v-am mai ținut la curent pentru că s-a mers încetul, nu i-am dat nici viteză. Ocolești copaci, ocolești drumurile, știi? Nu a fost ceva vai de mine. Acum suntem pe un drum forestier și să-i dăm o leacă de aici. Panda vreau o linie dreaptă mai întâi, să mă acomodez o leacă cu direcția, să văd cum se comportă. Hai să coborăm un pic pe aici, pe unde testăm noi bicicletele, frate. Mama mea! Mama mea! Nu a venit screpul din masuit. Are vână, frate, ce vorbești? Nici nu i-am dat tare. Mama! Dar pe aici urcă doar canamuri, doar Polaris de 1000, îți dai seama. Ia să văd dacă sunt cu unul. Bă, eram acum la coborâri în la întâia, îi dau a doua. Ce ai, frate, că e stabil, e tot ce trebuie. Cu toate că e periculos și fac. Ce te fură să fiu nebun. 4. Și a 5-a nu i-am dat, cred că de când l-am montat. 5. Mamă, ce relax merge. Nici nu știu ce viteză avem, frate, acum. Cred că avem în jur de 40. Nu, mai 50 pe acolo. E băiete. Vreau să-mi spuneți în comentarii cam cum merge ATV-ul ăsta. Sincer, de tras trage bine. N-am ce să reproșez pentru 48 de cai, rupi stilul, dar direcția ai compromisă, frate, direct. Dacă trec de 70 la oră, deja pot să zic că merg la ghici. Nu mai am nicio siguranță pe direcții, mă controlează ea pe mine, nu eu pe ea.
Vedem și noi, poate găsim ceva piețe pentru cadrul ăsta de Dinley. Ar trebui să fie, să nu fie probleme. Ia! Uai, e viața mea! Uai, e viața mea! Oho! Wow! Leu, dar ce trage, frate! Senzația este de nedescris pentru că te catapultează ca lumea motorul ăsta. În două pistoane, pentru cine nu știe, și nu a fost, wow, cu mine când am făcut cadrul ăsta de ATV-ul cu motor de moto. Este două pistoane, cum am și zis, fabricații 91, răcire aer. Bă, e un motor sfânt care rezista odată. O vezi, are 30 și de ani și încă merge din minuni motorul ăsta. Plus pe motocicletă ce-o mai mers. Sincer, motorul avea kilometri reali, 11.000 când am luat eu de pe motocicletă motorașul, pentru că a avut accident fostul proprietar. Am verificat, bineînțeles, seria pe car vertical și nu mi-a arătat că sunt originale. Deci pentru 11.000 și 34 de ani, 35 de ani, foarte puțin, dar totuși motorul care stă tot se degradează, pentru că intervine vechimea aia, uzura aia a timpului. Și fraților, acușa începe școala. Îmi pare rău de voi. Bine că am terminat-o, m-am săturat de școală. Enervant e faptul că te trezești dimineața, frate. Lasă-mă, frate, mai târziu o leacă să mă trezesc. Încep școala la 8 dimineața, parcă sunt la serviciu, mă pregătești pentru câmpul muncii. Cât să copilării, măcar să înceapă așa școala la 10, să țin vreo 3-4 ore pe zi, părerea mea, ci tot atât, așa, 6-7 ori, niște materii care zic eu că nu prea sunt așa esențiale, știi? Frate, lasă, fac o leacă de matematică cât să calculez, o leacă de română cât să, să vorbesc ca lumea și să scriu corect și restul la sine. După care, dacă vrei ceva profil, nu știu, tehnologii, fabricații materialelor, matematică, te duci pe specializare și ai încheiat tratatul, știi? Tu-ți dai seama ce l-am încins acum pe temperatura asta, motorul ăsta pe aer? Hai, Doamne! Dar când merge așa încetul și în treaptă mare, îl supra-soliciți la maxim, frate! Hai, dăm un 3 pe cei drept. Stânga? Pe stânga nu pot să fac. Și de ce n-am mai postat, să vă mai zic o leacă și din casa mea, să zic așa. În principiu vreau să vând mașina mea, pentru că îmi trebuie neapărat o dubă, dar deocamdată niciun client la mașină. Să vedem, poate reușim cât mai rapid, pentru că stau pe loc, am nevoie de mașină de țâp. Am niște proiecte în cap să le fac foarte, foarte tari. Tot cu modificări, tot cu motoare, știți voi mai bine cum stă treaba asta. Pentru că ăsta e canalul Flow Garage, unde modificăm și testăm chestii. Gata, băieți, am parcat și noi ATV-ul lângă epava asta. Spuneți-mi acolo în comentarii ce face cu motorul ăsta, că nu vreau să-l văd așa, în stilul ăsta. Dă iarba în el și nu mai știm nimic ce cu el. Scrieți-mi acolo în comentarii idei trăsnite, triciclu cu motor, trotinetă cu motor, barcă cu motor, avion, elicopter, bine, că astea nu le putem face niciodată. Dar scrieți-mi acolo în comentarii că poate ceva mi-atrage atenția și proiectăm, bineînțeles, în funcție de ce materiale avem și noi. Cam asta a fost expediția pe azi, cam asta a fost ATV-ul. Dacă nu știți detalii despre el, aveți, cum am și zis în canal, vlogurile, cum au fost făcut și așa mai departe. Poate îl restaurăm toamna asta, habar n-am. Vreau să fac ceva și cu motorul ăla, pentru că, de ce l-am luat? Să mai facem proiecte. Dacă mă gândesc să facem ceva cu motorul ăla, îl dau afară până terminăm proiectul, cadrul ăsta vine vopsit și așa mai departe. După ce terminăm proiectul, punem motorul înapoi pe ATV-ul, iar ATV-ul o să fie
stare, țiplă. Da, nu știu, poate îl vindem. Nu știu, deocamdată nu știu ce avem de făcut. Cert e că nu le lăsăm așa deloc, dezmembrăm și facem proiecte în continuare. Până tura viitoare, pa, pa!